Elena, salut! Bună, Ghenadie! Mulțumesc că ai fost de acord să efectuăm o sesiune de investigație, cu toate că e un pic târziu, dar ești drăguță. Mulțumesc! Așa că invităm pe spectatorii noștri să privească sesiunea pe care am pregătit-o. Sper să vă fie interesantă. Bine, Elena, oferă corpului o poziție cât mai comodă pentru ca să se relaxeze cât mai profund. Așa. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu informația ca răspuns la întrebarea: cum se reflectă asupra psihicului feminin mitul despre Meduza Gorgona? 1, 2, 3. Ca un personaj care a căzut în pradă unui abuz odată și se reflectă, și a doua oară ca o victimă și se preia acest concept de victimă. Așa se reflectă. Care este mai pronunțat? Victimizare. Manipularea emoțională pe ideea că femeia este victimă în general de când se știe. Cum se reflectă asupra psihicului masculin mitul despre Meduza Gorgona? A 3. 1, 2, 3. Tot văzând-o ca pe o victimă căzută și că i s-a făcut o nedreptate, iar în subconștient se regăsește sămânța de indusă de abuzator. Vorbesc de bărbat. Și totodată se creează sentimentul de vinovăție la un nivel subtil, iar ce se mai reflectă, văd în mod special să se supună conștiinței feminine, deoarece în multe contexte din istorie se reliefează cum că femeia este mereu pradă și ușoară și o victimă în fața bărbatului, iar în societatea modernă a ultimilor 10 de ani, chiar mai mult de 10 de ani,
este un rol un pic exacerbat, în sensul că el, simțind programarea de vinovăție, iar ea este rolul, cum să spun, s-a inversat rolul din partea feminină de călău și din partea masculină de vinovat. Adică răzbunare se vine cuvântul. Dar este o pătură foarte subțire în subconștientul colectiv, aproape insesizabilă, care este ca o reprogramare a subconștientului, atât feminin cât și masculin, deoarece văd aici cuvântul mit, nu este un mit, este o realitate care s-a petrecut într-un timp și care are repercursiuni la nivel de subconștient. Vorbim în linia temporală, deoarece în vremea când s-au petrecut evenimentele, populația nu era atât de numerică pe Terra, iar anumite entități de o anumită maleficitate, gen cum este și această medusa, o entitate hibrid, se știa oarecum de existența lor, iar tot timpul, cum să spun, observ viața pe Terra dintre umanoizi sau umani și celelalte rase de frecvență inferioară, întotdeauna naște un conflict, deoarece Terra fiind la începuturi o planetă sălbatică, nepopulată, dimensiunea în sine reliefează faptul că primii locuitori pe această planetă era datorită dimensiunii și mediului, fiind entități de frecvență joasă. Ulterior, rasele umanoide, venind către aceste dimensiuni în căutări de spațiu, de trai, de minerale sau alte surse. Mediul de aici, la cum este situată planeta în sine,
ajută la proliferare, la înmulțire și conferă un mediu de trai în care ai din ce să trăiești, adică conferă traiul în vine. Dar tot timpul se relefează conflictul dintre rasele cu vibrație joasă, care trăiau deja aici, iar rasele umanoide venind din sfere mai înalte, gen ca dimensiuni, cu atât ca o vibrație cât și ca caracteristici de superioritate, au născut constant și vor naște mereu conflicte. Fiecare specie în parte, nu contează, care vine și vrea să conviețuiască aici pe Terra, se luptă pentru spațiul lui și pentru specia lui. Se percepe atât de bine din partea acestor rase inferioare, nivelul fiind mai jos, că ei erau aici în 3D și vin alții din 5 și din 6, e ca și cum te uiți la ceilalți, gen că ăia se cred mai superiori. Și așa este, dar de unde vin și ce nivel sunt, este logic și sunt diferiți. Și totdeauna sunt diferențe de potențial și se creează divergențe, conflicte, iar întotdeauna un inferior va naște în el o ură față de celălalt care consideră că se dă superior. Asta este dualitatea, nu doar aici, și în alte spații. Și revenind la subiect, Atena fiind un personaj cu premoniții și cu caracteristici de clar vedere, clar intuiție și toate cele extrasenzoriale, ea a văzut în corpul acela de femeie frumoasă în care se ascunsese această entitate, Meduza, cum creează, dar a avut, cum să zic, o premoniție, doar că n-a putut să o preîntâmpine, cum a presimțit că această entitate din corpul acela era doar un corp posedat, fără o parte subliminală, cum o trăvește mentalul atât masculin cât și feminin. Și aici vorbim de timpuri în care nu exista societăți, atât de cum suntem noi din prezent sau nici de acum 500 de ani, vorbim de niște timpuri mult mai înaintate. Tertipurile, fiind un hibrid cu șarpe, șarpele este un foarte bun manipulator și creează o diversiune malefică în care întinde capcane, în care celălalt cade și atunci îl poate scoate vinovat pe celălalt. Vorbim de caracteristici.
Și atunci Atena a presimțit că acea entitate din corpul acela va face orice să domine, să câștige teren pe invidie, pe ură, atât pe, să zic, otrăvise mintea, chiar dacă era un corp posedat, totuși avea un corp mental, iar mintea respectivă, intrând o entitate condusă și plăcându-i stând doar în partea mentală, normal că realitatea era distorsionată și otrăvea mintea acelui corp. Și cearpele ce-a făcut din căpșorul acelei persoane, a șerpii aceea? Au întins capcane în sensul energetic. Să nu uităm că șarpele în sine are un venin și atunci veninul în partea metafizică îți otrăvește mentalul și Veninul mental, emoțional da. și emoțional și atunci îți distorsionează atât gândurile, cât și comportamentul, cât și stările. Și automat că a putut foarte bine să creeze în jurul ei totul pentru a cădea special victimă, dar de fapt a întins o capcană, deoarece dorința și nu vorbim aici de o dorință, mai mult se percepe preluarea puterii și energiei sexuale cu scop precis de a crea, de a se mulți ea, de a-și înmulți ADN-ul, pentru că forma aceasta hibridă a acestei entități meduză, în primul rând, ca să supraviețuiască, caută un corp gazdă și automat, ca orice formă de entitate și repet, orice formă de entitate, totdeauna caută să se înmulțească. Și aici nu putem da vina pe nimeni, că și noi suntem forme de entități care căutăm să ne mulțim. Așa sunt și ele. Dacă ăsta este universul în care trăim. Și scopul a fost precis. Dar, din ce văd, era de fapt ura și invidia de a lua, de a stăpâni și a controla. Mă refer în locul Atenei, locul în ierarhie, locul unde se afla totul. Din ce văd, Atena ca și mod la care a recurs de a da o directivă să-i se ia capul, știa exact, pentru că ea avea o clarvedere, știa exact că capul este locuit de meduză, de această entitate. Doar că ea deja apucase să se înmulțească. Ce nu s-a știut este că nu moare și n-a murit niciodată, nicio entitate, doar se mută dintr-un plan dimensional, să spunem, sau din ce observ eu, își caută altă gazdă, alt corp pe care să-l otrăvească. Să știi că, din ce observ, persoana care o posedă în mod direct, o astfel de entitate, că începând de atunci, nu vorbesc de atunci doar acum prezent, ci de-a lungul
timpurilor, această entitate oricum se multiplică și va interfera, adică poseda mai mult, în mod special corpuri ale unor femei care nu au o parte subliminală foarte dezvoltată, pentru că lumina o deranjează a unei părți subliminale și o conștiință, ci caută pe o rezonanță, ea intră pe rezonanța de vanitate, dorință de putere, de posesie și de acele caracteristici de a manipula emoțional. Acolo intră și se așează și îți stimulează și mai mult, și mai mult, și mai mult. Într-adevăr, persoana care este posedată de această interferență dezvoltă niște capacități de a pune stăpânire pe cei din jur, pentru că tot ce atinge din punct de vedere energetic otrăvește mentalul celorlalți, în sensul că îți poate crea o stare de dependență ca un drog, făcându-te să nu îl conștientizezi, să nu o vezi, să nu-ți dai seama, crezând că așa este bine și că este o variantă bună aleasă, dar îți creează starea de dependență, nu neconștientizând că îți faci ce rău, chiar dacă te domină, chiar dacă te calcă pe cap, chiar dacă te joacă în picioare, în momentul când ai de-a face cu un astfel de personaj în corp feminin, celălalt nu știe nici el de ce nu pleacă, oricum nici nu-și pune întrebarea că nu poate, deja este, să nu mai folosesc cuvântul otrăvit, este drogat. Este cel mai bun cuvânt, drogat. Este echivalent, da? Drogat în sensul din toate punctele de vedere. Energie sexuală extrasă la maxim, nu prin sex, doar extrasă ca energetic. Celălalt se anihilează, practic nici măcar asta nu mai poate să facă. Vorbim de chiar dacă este un bărbat. Energia mentală, starea de dependență absolută, creează starea că persoana respectivă nu se poate descurca în viață fără ea și multe altele. Ce impact mai are influența energiilor emanate și programelor generate de Medusa Gorgona prin acest mit asupra... Nu are nicio relevanță mintul. Nu are prin mit. Nu prin mit, prin ceea ce este ea. Ea are un impact în creierul în care se bagă. În speță o regăsim în corpuri de femeie pe care le interferează. Formează subpersonalitate în corpul femeie? Da. Iar să zicem că avem o femeie care dă naștere unui copil, chiar dacă este băiat, oricum este contaminat, nu? îi este supus mamei. Nu se poate deslipi de ea. Este genul de mamă posesivă, dominatoare, care acel băiat, viitor bărbat, nu va putea să facă nimic în viață fără ea să se dezlipească. Nu va putea deveni bărbat, nu? Nu. Nu. Este supus mamei. Iar dacă naște o parte feminină, nu înseamnă că entitatea trece în capul celălalt, ci doar, oricum, este drogul
își are este efectul. preluat, își are efectul. În moștenirea asta este o moștenire. Este o interferență Care se la naștere. perpetuează și în zilele de astăzi. Scopul gorgonelor este de a otrăvi mentalul. Pentru că, de fapt, nu știu dacă este un scop, așa este ea. Așa e ea. Asta e Această esența. entitate, asta e ea. Iar primit s-au generat în sensul de poziția femeii este o victimă în fața bărbatului. Atunci și întotdeauna. Și întotdeauna și are dreptul să se răzbune sub diferite modalități. Eu aici nu ridic pe nimeni din slăb să zici că ridic partea alaltă. Care este procentajul femeilor care sunt contaminate cu aceste programe? Păi, nu văd ca un program. Nu văd ca un program, ci ca o masă de energie. Drogul acesta este deci veninul acela, otrava, drogul. Da, oricum e o Eu substanță complexă. Eu sunt în atunci, nu sunt în acum. Iar din atunci până acum sunt atâtea sute de ani și atâtea minți, să spunem. Ea oricum trăiește, că se multiplică și ea găsi mereu gazdă. Ea trăiește ca entitate în metafizic și în corpul mental. Stai să termin. În corpul mental în preponderență doar feminin. Nu se regăsește ca entitate de sine stătătoare în fiecare corp feminin. Nu. Trebuie să aibă interferența, are și ea, rezonanța ei. Am specificat mai devreme. Dar mă duc înapoi atunci energia acestui drog este, hai să-l descriu cum îl văd, o culoare galben spre verzui, arată cam niște particule de praf. Vorbesc ca atunci când se reflectă în lumina soarelui praful care mișcă prin aer. Așa arată atunci. În jurul ei, realitatea, mediu, că tu îl inhalezi. Acest drog este fix veninul ei. Este împrăștiat în jurul ei și pe oriunde merge, să spunem, o poți inhala și o trăvi ce? În momentul ingerării prin inspirație, unde se duce? Direct în creier. Ce se întâmplă? Se distorsionează realitatea, să nu gândim că s-a distorsionat realitatea în exterior. Nu, intrând aici, vei reflecta altceva. Ceea ce s-a știut în
vechime în lumea antică că aceste entități afectează foarte puternic mintea umană, atât bărbați cât și femei. Cei care au încercat și se regăsesc în scrieri, lupte între un personaj uman sau nu contează sintagma care o pui acolo, titulatura, zeitate, ce-o mai fi, supererou, și aceste entități gen gorgone, hidre, hidra e și mai aia se știa, deci acele personaje umane venite pe planeta noastră, a noastră, aici pe Terra, văzând aceste entități care ce fac? Caută o gazdă să stăpânească mintea umană, știa că ți-o trăvește mentalul și atunci ești sub controlul lor sau sub drogul lor. Și de-aia tot timpul au încercat să le distrugă, să le omoară, pentru că cei de atunci știau că efectul va fi nociv asupra minții umane. Doar că nu s-a reușit în totalitate, chiar dacă în scrieri spune că i-a tăiat capul sau a omorât-o pe X, ele oricum trăiesc în metafizic, pentru că ele oricum s-au multiplicat, că și noi până la urmă trăim, să zicem. Dar pe ceva tot au reușit să intre. Și intră. Dorința de stăpânire, dorința de control, dorința de putere. Și asta le regăsim la toți, nu doar la o femei sau doar la bărbați. Din ce observ, a creat conflict între masculin și feminin. Pentru că așa este entitatea în sine. A distrus echilibrul dintre feminin și masculin? Îmi vine informația în sensul că formele acestea de entități cu o vibrație joasă, că sunt hibrizi, că au ADN, au acesta de șarpe reptiloid, că șarpele este o subspecie tot a rasei reptiloide, pentru cei care nu știau. Este o subspecie, repet. Rasa e cu specii și subspecii. Și cum să spun, a creat ce? E ca o plăcere să creezi conflict între cine? Între umani sau umanul nu mai contează. Umanii de aici, da? Masculin și feminin. Lasă-i să bată ea, să ceartă ea, că noi oricum îi stăpânim. Atât mă refer la această entitate, cât și ca entitățile, să spunem, celelalte Draco sau ceilalți reptiloi sau orice alți hibrizi. Ce-au creat? Exact ce le place. Ca să genereze acele energii cu care ele se hrănesc. Fix așa. Și generații de atunci, generații și generații și generații. Au fost tot timpul conflicte, abuzuri, atât emoționale, verbale, și uite așa au venit alți din rasa respectivă cu o altă inteligență și-au creat karmele, și-au creat Matrix-ul,
noi, cum să spunem, umanii am căzut lasă jocului entităților acestora de aici. Revin iarăși. Eu văd, fiind o Terra ca și planetă sălbatică în sensul că nu era locuită, e în 3D locuiau ei. Rasele umanoide au venit din 6, 5 și au căutat să locuiască aici. Peste cine? Peste ăștia. E normal, în orice planetă te duci să ai voie să te duci să locuiești. Nu este bătută doar a cuiva. Doar că și planeta în sine, cred că nu știu să mai exprim, mediu. În fiecare planetă în care intri. Sunt niște condiții, nu? Nu asta am vrut să spun. Intri într-un, nu știu cum să-i zic, Mediu special. Vibrația și dimensiunea planetei fiind de mai joasă, atunci era 2D, acum e 3D. Păi creează un mediu în interiorul planetei. Nu vorbim doar de Terra, că du-te și în altă planetă. Are mediul ei. Pluto are mediul ei, Marte mediul ei, Venus mediul ei. E diferit de la una la cealaltă. Și aici este alt mediu. Diferit. Înțelegi? Da, oricum. Și fiind mediul propice vibrațiilor joase, era normal ca aceste entități să existe aici, să coexiste. Erau la ele acasă, în cloaca lor, în habitatul lor. De pe cum se știe, ne ducem așa în observator deasupra, ca omenire, am început să ne mulțim, să cotropim, să dominăm, să intrăm în habitatul și a altor ființe, animale. Nu asta facem? Da. Și ăștia au făcut și ce au putut. Ele sunt entități de sine stătătoare cu caracteristicile lor. Tot timpul va fi acest conflict. Ăștia să o trăvească pe ea, mentalul, fiecare face ce poate. Noi suntem în conflict cu ei în conflict cu noi. Elena, cum putem să transformăm apărarea asta agresivă feminină în potențial de creație, în realizare? Avem în prezent și agresiv masculin. Nu doar și nu numai. Singurul mod este eu nu dau sfaturi aici, particulare nimănui, doar generale, fiecare ia ce să regăsește. Conștientizarea? Dacă mă lasă să spun, ajungem și acolo. Pentru fiecare persoană în parte să-și conștientizeze propriile minusuri, propriile stări emoționale, propriile conflicte, propriile stări de agitație, nervozitate, furie, frustrare, dominare, care o avem toți, starea de control, să ne le identificăm în dreptul nostru fiecare aceste caracteristici. Prin identificare și conștientizare înseamnă un fel de lucru cu tine. Atunci când te întorci către tine, începi și ești atent la tine și observi că nu ești o victimă, că ești
ești în realitatea a ceea ce reflexi din interior, făcând abstracție de karma deja scrisă de către tot entități. Vorbim în preponderență, să spunem, pentru părțile subliminare care, să spunem că nu au o interferență de nimic și ajung să conștientizeze: ok, am scăpat de interferența pe care puteam să dau vina că mi-a creat karmă, realitate, etc. Să fie un lucru intens către interior, pentru că mentalul este atât de bine căptușit și formatat cu cuvântul mindset înseamnă set de convingeri, set de tipare care se preia odată de la părinți, de la neamul tău din care provii, pe arbore genealogic, de la societate, de la lume, de la ceea ce ești învățat și din cumulul de multiprograme care sunt seturi de convingeri luate ad literam ca adevăruri și ne le însușim ca fiind ale noastre până la nivelul de convingere. Ne convingem singuri că este adevărul nostru, dar de fapt este o preluare de undeva din spate, de la altcineva. Este un lucru destul de intens. Asta este procesul. Și răspuns la întrebarea cum putem să. Dacă ne identificăm nivelul de ego, nevoia de a controla, nevoia de cât de mult manipulăm în jur pe ceilalți, prin victimizare proprie, prin toți sunt vinovați, eu sunt un nevinovat, alții mi-au făcut, eu nu am nimic, dar în interior, de fapt, nu ne uităm în sensul că nu suntem nici conștienți că acolo, în subconștient, sunt semințe mici plantate de ceea ce credem, simțim, credem că simțim despre alții sau despre realitatea din jur. Vorbesc aici doar despre persoanele care, ca părți subliminale, care în prim proces s-au scăpat de interferența cu entități. Mai este și un alt proces al acesta intern, personal. Pentru că aceste seturi, mindset-uri, odată reflectă pe ale noastre, care le-am preluat, ni le-am formatat ca fiind ale noastre, dar mai reflectă și punându-ne întrebarea de unde vine, dau un exemplu. Mai sunt și ecouri cu care venim din experiențele din alte vieți. Știm cu toți că avem... Continuă. Și atunci răspunsul la întrebarea cum putem să scăpăm este în dreptul fiecăruia. Știm cu toții că avem încarnări și masculine și feminine. Corect. Această luptă dintre feminin și masculin. Dacă ne-am pune întrebarea cine a făcut-o. Este în fiecare din noi? Cine ne-a indus-o? De aici am punit cu întrebarea. Cine ne-a indus de fapt? Cine ne-a otrăvit mintea? Cine ne-a indus tot timpul starea conflictuală?
Este prima întrebare și vine și răspunsul. Da. Pentru că ceea ce noi considerăm mit, mentalul spune e un mit. Nici măcar nu îl bagatelizăm. Da, o poveste. E adevărat. Da. Erau oi acolo, să luptau cu entități. N-aveau ce face. Entitățile au existat, ei nu s-au luptat degeaba. Știau ei ce știau. Coexistăm toți. Da. Și totuși, ce procent de contaminare? 100. 100. Am zis 100. 100. Există. Da. Elena, socot că am răspuns la câteva întrebări care va naște la fiecare mult mai multe întrebări și este foarte bine să și le puie fiecare, să-și caute răspunsurile, să-și găsească conștientizările. Socot că sesiunea de astăzi o putem finaliza. Rupem toate legăturile, conexiunea de la toți la toate energiile și entitățile cu care am contactat, ne curățim de toate rezidurile energetice străine din această sesiune, ne ștergem toate urmele și amprente energetice de peste tot, ne ridicăm nivelul energetic și vibrație până la maxima posibilă. La 3 te întorci aici și acum, de unde se aude glasul meu, 1. Partea subliminală revine la corpul fizic, aducând energie, forță, potențial, te simți liberă, împlinită, energică, fericită și iubită. 2. Corpul fizic e mai tânăr, mai sănătos, mai dinamic. 3. Ești aici și acum. Elena, îți mulțumesc mult. Cu plăcere. Am avut, să spun și chiar am avut plăcere de toate expuse. Este ceva fenomenal, de interesant și foarte, foarte, da, sunt foarte multe întrebări. Avem foarte mult de lucrat fiecare cu dânsul. Cu noi. Că, da, fiecare cu noi, da. Fiecare. Sper că și la cei care ne privesc sesiunile vor înțelege, vor percepe și le va plăcea despre ce am vorbit. Ne luăm rămas bun. Vă urăm tuturor toate bune. La revedere! Numai bine!